Guvernului, dați-mi voie să fac câteva clarificări și precizări în legătură cu ordonanța privind salarizarea personalului din sectorul public. În primul rând, vreau să menționez că ea nu era trecută pe agenda de lucru a Guvernului astăzi. N-ar fi apărut în nicio variantă. Scopul Guvernului era să intre cu acest proiect de ordonanță într-o discuție publică, într-o dezbatere publică cu partenerii sindicali, cu partenerii sociali. Întâlnirea de ieri ar fi trebuit să constituie un prim episod. Am remarcat reacțiile. În consecință, nu vom continua pe acest proiect de salarizare. Scopul Guvernului este să vină cu un proiect acceptat în cea mai mare parte a proiectului de partenerii sociali. Este singurul nostru scop în limitările, evident, în limitările fiscal-bugetare pe care le putem permite.